Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi tu în acest moment. A început citirea, iar la baza pachetului avem 5 de bâte, 6 de bâte, 2 de monede. O persoană indecisă, o persoană jucătoare din fire, cineva căruia îi place să se joace, este o persoană glumeață, dar ce văd aici este o realizare mare pentru tine. Însă ce mai văd este că te afli într-un moment în care tu e ca și cum guvernezi o ceartă sau tu ești persoana care ar putea să liniștească o anumită agitație. 5 de bâte înseamnă și o perioadă de gelozie și o perioadă de luptă, dar și o perioadă de concurență. Poate să fie și o perioadă în care din joacă se ajunge la conflict sau din conflict, da, se poate ajunge la glumă. De ce nu? Pentru că aici poate să fie și un moment în care lupți aici cu tot sufletul pentru ceva anume, pentru cineva anume. Pentru tine avem asul de bâte, foarte mult entuziasm simt eu, foarte multă pasiune. Asul de bâte poate să însemne și un nou mod de a acționa, înseamnă și un nou început. Discutăm și despre o pasiune foarte mare care se naște aici și care crește. Și tot asul de bâte, bineînțeles, poate să însemne în acest context și o noutate care a adus această agitație. Steaua, o conexiune cu un vărsător, dar și o mică minune care se poate întâmpla în viața ta personală, un mesaj, un apel telefonic, o informație importantă care apare pe zona de online. Pentru unii mai simt aici foarte multă claritate, foarte multă dezvăluire, adevăr, sinceritate în cadrul unei relații sau în general în relația cu oamenii din jur. Unii e ca și cum intrați aici în contact cu o persoană cunoscută. Este o persoană la care se ajunge greu. Putem să discutăm despre cineva care e foarte cunoscut, nu știu, în casa ta, în familia ta, în cercul de prieteni. Hai să vedem asul de bâte ce spune. Regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, niște planuri, niște strategii pe care ți le faci aici în legătură cu cineva anume. De asemenea, pot să văd foarte clar cu regele de spade și faptul că ești foarte sigur pe tine. Da? Pentru unii poate să însemne și o persoană nouă care a apărut, 9 de monede. Este cineva care are o foarte mare încredere în tine. Iar apoi avem lumea, da? Deci o eliberare, o bucurie, un moment eliberator pentru sufletul tău. Cineva care are o foarte mare încredere în tine, e cineva care e ca și cum are o speranță. Da? Pentru unii simt aici că este vorba despre o persoană nouă. Și uite, omul ăsta e foarte hotărât aici să vină către tine. Hai să vedem steaua ce spune. Doi de spade, 6 de bâte, puterea, o legătură cu zodia Leu. În plan personal, văd aici o bucurie pentru tine. E ca o eliberare puternică. De asemenea, ce văd pentru tine e faptul că poți câștiga o luptă sau putem să discutăm aici și despre faptul că această veste care apare te lasă fără cuvinte. Este o veste bună, se clarifică ceva. Poate aveți o întâlnire aici interesantă. 6 de spade. Poate să fie cineva care vine către tine, cineva care face drum către tine, sau poate să fie vorba despre o persoană care își dorește să se apropie mai mult de sufletul tău. E cineva care îți dă o veste, fie legată de o problemă de sănătate, fie o problemă financiară, fie este vorba despre rezolvarea unei probleme de abandon, da? De singurătate, de retragere. Împărăteasa, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță.
Cineva aici care are grijă de tine sau cineva care vine către tine să îl mângâi, să îl ajuți, să o ghidezi. Apoi avem 8 de cupe. Uite, e un moment în care parcă ai anulat ceva, ai abandonat ceva. Din punct de vedere profesional, putem să discutăm și despre o perioadă în care dai la spate o anumită activitate, renunți la ceva. Tot 8 de cupe poate să însemne și un moment profund transformator pentru tine. Iar apoi avem 6 de cupe, deci o întâlnire cu un suflet pereche sau o întâlnire cu o persoană foarte dragă inimii tale. Putem să discutăm și despre un moment în care te întâlnești cu cineva, stai de vorbă de la suflet la suflet. Mai văd aici o legătură cu o persoană mai copilăroasă din fire. Pentru unii apare aici un gest plăcut, un gest simbolic, este un gest de suflet pe care cineva îl face către tine. Hai să vedem 8 de cupe ce spune. Avem cavalerul de bâte, prima carte, da? Iar apoi avem 8 de spade. O persoană curajoasă, obsedată, o persoană care, știu eu, se te poate simți atrasă de tine. Este vorba despre o persoană sigură pe ea, stabilă, cu sufletul deschis. E o obsesie, o activitate pe care, nu știu, poate ai vrut să o faci și acum o amâni. Hai să vedem 6 de cupe ce spune. Asul de cupe, 4 de cupe. Este o veste bună, dar în același timp văd și faptul că e ca și cum te plictisești, obosești, ceva din trecut care începe să funcționeze. Da? Și atunci lucrurile se mișcă altfel. Mai vreau o carte. Pajul de spade. Ești foarte curiosă, foarte curioasă. Aici mai văd. Dar și o persoană care vrea să știe ce mai faci sau se folosește de partea profesională ca să se apropie de tine. Poate să fie și asta. Mai vreau o carte. Trei de spade. E o persoană aici îndurerată, cu sufletul frânt. Da? Parcă e cineva care nu mai are încredere în dragoste sau e cineva care nu mai are încredere în ceva anume. Trei de cupe. O bucurie mică. Unii poate intrați aici în contact cu o persoană mai tânără, este o persoană copilăroasă din fire, dură, da? E cineva, uite, care tună și fulgeră, e o persoană care vrea să-și facă dreptate. Surpriza, 9 de monede, pajul de monedă. Surpriza are legătură cu banii. O propunere pe care o primești din punct de vedere financiar. Poate să însemne și faptul că primești un răspuns pozitiv legat de o sumă de bani. De asemenea, mai văd aici și o veste care te încurajează, care te ajută foarte mult. E ca și cum treci într-o altă etapă. Hai să vedem ce e cu 9 de monede. Avem așa 7 de monede, 5 de monede. Surpriza are legătură cu o așteptare, da? Are legătură, nu știu, cu un împrumut, are legătură cu o sumă de bani, o problemă de sănătate a cuiva. Surpriza poate avea legătură și cu o așteptare. Hai să vedem pajul de monede ce spune. Pajul de monede, cavalerul de cupe. Uite, surpriza are legătură cu cineva care zic eu că vine către tine, cu o propunere de dragoste, cu o veste pozitivă. Poate să fie o veste pozitivă legată de o activitate foarte dragă inimii tale. Dar aici mai văd eu clar și o persoană mai tânără, da, care poate dori să se apropie de sufletul tău. Cineva care parcă îți studiază inima. Hai să mai vedem o carte. Marea Preoteasă. Surpriza, uite, are legătură cu cineva care are o încredere foarte mare în tine.
Hai să vedem ce spune și tarotul meu, da? Care e surpriza? Hopa. Ce cu surpriza asta? Ia să vedem noi. Surpriza are legătură cu niște piedici, niște blocaje pe care cineva le are, da? Și persoana aceasta vrea să te revadă ca să-ți dea niște vești bune. Da? Deci poate e cineva care are probleme din trecut, probleme cu banii, probleme de sănătate și în acest sens persoana aceasta poate veni către tine. Poate e cineva care așteaptă un răspuns, așteaptă o veste, așteaptă o ghidare. Mai vreau o carte. Și avem așa, bani puțini și supărare și boală. Surpriza poate avea legătură cu o persoană care are probleme de sănătate. Tranziție, schimbare, dragoste sinceră, te dorește cineva. Eu cred că surpriza are legătură cu cineva care are o părere foarte mare de rău și omul ăsta vrea să vină către tine. Mai vreau o carte. O veste, o scrisoare. O persoană zâmbitoare, este o persoană plăcută ca și aspect fizic, ca și caracter, doar că, repet, persoana aceasta îți poate spune despre o problemă, despre niște regrete. Și ceva legat de o casă străină, o instituție publică. Hai să mai vedem ce spune și oracolul ăsta. Că e clar, surpriza are legătură cu o rezolvare din punct de vedere financiar. Da? Și uite, avem așa, o persoană cu uniformă, este o persoană sigură pe ea, o persoană stabilă, iar apoi avem surpriză, cadou, cină romantică. Deci cineva care te invită în oraș, cineva care te invită undeva. Nu? Mai vreau o carte. Wow! Deci, cred că e clar până acum, da? Surpriza, dragilor, pentru cei mai mulți dintre voi, are legătură cu, avem așa de 2 ori cuvântul noroc. Da? Sănătate, apoi avem o șansă, finanțe, bani, ceva ce așa trebuia să fie. Deci surpriza eu cred că are legătură cu un noroc financiar. Sau o însănătoșire a cuiva. Și avem familie, grup de oameni și comunicare, mesaje, apeluri telefonice. Și avem așa, un suflet pereche, o relație stabilă și ceva ce se termină rapid sau o decizie rapidă care se ia aici. Da? Pentru unii poate să însemne o rezolvare bruscă. Mai vreau o carte. Ei, avem așa, justiție, documente, un mesaj surpriză. Deci, aici e clar, surpriza are legătură cu o dreptate divină care se face, o decizie bună, benefică și are legătură cu banii, are legătură cu încrederea. Și uite, toată povestea aceasta aduce o schimbare. Să vedem ce spune și acest oracol. Și că compromisul nu este soluția. A înțelege. Cuplurile fericite se înțeleg unul pe celălalt.
A arăta afecțiune creează o legătură puternică. Lecții. Iubirea ne învață multe lecții. Întreabă îngerii pentru ajutor sau cere ajutor de la îngeri. Văd aici că ideea de prietenie, văd că este foarte importantă, spun îngerii în acest moment. Voi lua un ultim mesaj din oracolul lunii. Acest oracol nu l-am mai folosit de ceva timp și este foarte drag sufletului meu. Hai să vedem mesaje în legătură cu surpriza asta. Avem o lună plină în Vărsător, cu mesajul să fii real. Și apoi avem primul pătrar de lună în Gemeni. Să vorbești cu tine, cu ființa ta. Poate să însemne și o discuție sinceră pe care o aveți cu cineva, dar și o rezolvare absolut fantastică. Avem o lună nouă în Fecioară cu următorul mesaj. Ai încredere că totul va fi bine. Da? Aici discutăm despre vindecare, despre noutăți benefice legate de muncă, legate de rutina ta. Avem așa, o lună nouă în Rac, relaxare, și o lună plină în Capricorn. Fă o radiografie, să zic așa, asupra realității. Eu cred că are legătură și cu o resetare puternică. Poate să însemne și o realizare care are legătură cu o casă nouă, ceva nou pentru casă, ceva nou pentru familia ta, pentru stabilitatea ta. Poate să fie și asta. De asemenea, ți se spune aici să vezi imaginea de ansamblu a lucrurilor. Vreau să văd și un mesaj de la oracolul meu, să vedem ce părere are. E clar că e vorba de o surpriză foarte plăcută. Avem așa, noutate la drum lung, anotimpul de primăvară, împăcare, grijă, cifra 6, luna iulie, cifra 7, zodia Rac, zodia Leu, o bucurie mare. Iar ultimul mesaj e duminică, dragoste sinceră. Eu cred aici că are legătură cu o bucurie mare pe care o ai. În legătură cu ceva ce tu duci în spate de foarte mult timp sau ceva în privința căruia ai vrut să realizezi, da? Ai vrut să faci lucrul ăsta acum mult timp. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.